Bine ați venit la o nouă experiență audio-video. Sunt AsfaltTango și vă invit să ieșiți alături de mine din ritmul agitat al orașului și să pășiți într-o lume în care timpul încetinește, iar natura devine principalul personaj. Astăzi vă propun o călătorie diferită. Nu pe autostrăzi, nu printre clădiri și trafic, ci pe drumuri de off-road care șerpuiesc lin printre dealuri și coline în zona Dragoslavele și satul Piatra din județul Argeș. Înainte să pornim, haideți să ne întrebăm. Când a fost ultima dată când v-ați oprit cu adevărat, nu doar fizic, ci și mental, când ați lăsat totul deoparte pentru câteva momente de liniște autentică? Această plimbare nu este despre viteză sau adrenalină, nu este despre obstacole extreme sau trasee dificile. Este despre explorare calmă, despre descoperirea unui peisaj verde, viu, care te invită să încetinești și să privești în jur. Drumul ne poartă prin zone în care natura pare neatinsă. Colinele se întind domol, acoperite de verdele crud al vegetației, iar liniștea este întreruptă doar de sunetele discrete ale mediului înconjurător. Vântul, pașii, poate un motor care urcă încet, fără grabă. Veți observa cum fiecare porțiune de drum are propria personalitate. Unele sunt mai line, altele ușor accidentate, dar toate au același scop, să vă scoată din rutină și să vă aducă mai aproape de natură. Pe parcursul acestei ore nu ne grăbim, facem opriri, respirăm, privim. Sunt acele momente în care cobori din mașină, te uiți în jur și realizezi că nu ai nevoie de nimic altceva. Lumina cade peste dealuri într-un mod liniștitor, aerul este curat, iar peisajul pare că îți oferă un răgaz pe care nu știai că îl cauți. Fotografiile surprinse în aceste opriri nu sunt doar imagini, sunt fragmente de liniște. Sunt încercări de a păstra ceva ce, în realitate, se simte mult mai profund decât se vede. Avant-premiera pe care vă ofer acum este doar o invitație în această stare. Nu este un video care să te țină în tensiune, ci unul care te lasă să respiri, să te conectezi, să fii prezent. Veți simți ritmul lent al explorării. Veți observa detalii simple, iarba mișcată de vânt, traseul care dispare după o colină, cerul larg care pare că nu se termină. De ce astfel de drumuri? Pentru că uneori avem nevoie de spațiu, de liniște, de un loc în care să nu fim presați de timp sau de obiective. Iar aceste trasee din zona Dragoslavele și satul Piatra oferă exact asta, o evadare. Nu este nevoie de planuri complicate, nu este nevoie de destinații spectaculoase, doar de dorința de a ieși și de a explora. Această călătorie de aproape o oră este gândită ca o experiență completă. De la început până la final, totul curge natural, fără grabă, fără intervenții inutile, doar tu, drumul și natura. Te invit să nu privești acest video ca pe un simplu traseu off-road. Privește-l ca pe o pauză, ca pe un moment de reconectare, ca pe o respirație într-o lume care de cele mai multe ori se mișcă prea repede. Aceasta a fost avant-premiera explorării din zona Dragoslavele Piatra, prezentată de AsfaltTango. Dacă ți-a plăcut ideea acestei plimbări liniștite și vrei să descoperi întreaga experiență, rămâi alături de mine pentru filmul complet. Nu uita să dai like, să te abonezi și să activezi notificările pentru a nu rata următoarele explorări. Îți recomand să descoperi și celelalte trasee de pe canal. Fiecare are propria energie și propriul mod de a te scoate din cotidian. Sprijinul tău ajută aceste locuri să fie văzute și apreciate. Îți mulțumesc că ești aici și acum hai să explorăm!